Bună, bine am revenit la cursul 3 cu Nagarjuna. Am ajuns la capitolul 14. Se cheamă Dakpa, știți, e pariksha, înseamnă o investigare, investigație. Fiecare capitol e o investigație separată. Nagarjuna e polițistul sau detectivul care investigează diferiți oameni sau diferite lucruri din univers și se cheamă investigează dacă ceva poate atinge altceva, dacă poate face contact cu altceva. Și am vorbit până acum, dar uite acum un capitol complet dedicat acestui lucru, dacă ceva poate atinge altceva. Apropo, dacă nu se pot atinge, asta implică întrebarea a cauzării însăși. Dacă pui motorină în mașină și motorina nu atinge motorul, atunci ce face ca mașina să funcționeze? Și iată-ne cu primul verset. Și știm că trebuie să fim cu ochii atenți să nu cumva să fie interlocutorul lui Nagarjuna. Și să vă reamintesc eu că primele două versete suntem noi, de fapt. Nagarjuna. Este contact între nasul meu și Batista? Deci să ia în discuție un fel de atingere mai dificilă. De exemplu, când eu mă uit acum la Rebecca. Rebecca este cel privit, lucrul la care eu mă uit. Iar eu sunt cel care privește și privitul. Deci cele trei, au ele contact unul cu altul? Oare primele două au contact sau ultimele două? Sau primul și ultimul au contact? Adică au contact câte două sau toate trei se ating? Deci avem niște posibilități diferite, da? Geshe Michael e cel care privește, Rebecca e cea care e privită și apoi verbul de a privi. Oare cele trei se ating una cu alta sau câte două? Sau privitul atinge pe Geshe, sau privitul pe Rebecca, sau Geshe o atinge pe Rebecca. Există vreun contact între cele trei? Orice combinație de atingere între cei trei? Și apoi, hai să ducem discuția în zona emoțiilor negative, care e un subiect foarte important. Dacă îți dorești ceva foarte mult încât rănești pe cineva, atunci există cel care dorește, obiectul dorit și dorința. Oare orice combinație din astea trei se ating una de alta? Deci el începe cu ceva, cu privitul, și apoi o duce conversația către emoțiile negative, către a urâ pe cineva sau a dori ceva atât de rău încât să furie acel lucru. Și apoi, el zice, apropo, trebuie să citești printre rânduri, că altfel nu vei înțelege. Și apoi duce discuția și către celelalte afecțiuni mentale. Cel care dorește, doritul și dorința, acțiunea. Și trebuie să citești printre rânduri. Că acum vorbește... Aici vorbește de simțuri. Am vorbit de a văzut, dar cum rămâne cu miros, gust, simți? Oare cel care simte atinge vreodată obiectul pe care îl simte? Și oare gelozia ta atinge vreodată obiectul către care ești gelos? Și am aici o imagine a unei domnișoare
când îți dorești bani, și spun mereu că când îți dorești ceva suficient de mult încât să rănești pe cineva, când îți dorești bani atât de mult încât vei răni pe altcineva, eu zic că nu poți atinge banii, nu îi poți atinge niciodată. Deci trebuie să te gândești la asta. Poți atinge banii dacă vrei să-i dai mai departe? Da, poate. Poți atingi banii dacă vrei să-i furi? Nu, niciodată. O să învățăm și lecția de sanscrită aici. Nu e sansara, ci sansarga. Asta se traduce a atinge, a face contact. Și are două părți. San sau sam și sarga. San, samsarga e pronunțarea. Deci san înseamnă împreună, vine de la san. Și asta are rădăcina de la comitet sau convenție. S-a transformat în engleză în comitet, convenție. Sarga vine de la sârj și se traduce a merge împreună sau a merge înainte. A merge împreună, da? Și în indo-europeană a devenit reg, care e rădăcina de la regat sau a regulariza sau... Deci se traduce două lucruri care merg împreună și se ating, samsarga. Este posibil ca lucrurile să convergă unul către altul? Următorul verset. Shenda shendu che gyurna kangshir ta ja la sokla shende yapa mayimba deche chepa muguro. Now here's our comment on touching. Și iată aici comentariul despre atingere. Dacă două lucruri care sunt diferite unul de altul se pot atinge, te întreb, poate ochiul tău să atingă vederea? Poate cel care vede să ia contact cu vederea? Dacă nu, cel care vede nu poate vedea. Dacă cel care vede nu poate atinge vederea, dacă nu au contact niciodată, atunci ar trebui doar să miroase sau... Au contact? Da. Dar oare cel care vede, ochiul, atinge vreodată vederea? Da, trebuie. Și vederea o atinge pe Rebecca? Da, trebuie să o atingă. Deci dacă se ating, atunci trebuie să fie separați. Dacă sunt separați, atunci nu există. Da? Sau nu există lucru ca fiind altceva. Geshe-la nu poate fi diferit de Rebecca dacă Geshe-la poate să o vadă pe Rebecca. Nu putem fi diferiți. Astfel că nu există samsarga. Lucrurile nu se ating între ele, nu au contact între ele. Când eu deschid ochii, nu este deschiderea ochilor care mă face să o văd pe Rebecca. Altceva se întâmplă. Ce se întâmplă? Semințe se deschid în mintea lui Geshe-la și o fac să vadă pe Rebecca. În mintea, școala numai în conștiință, Rebecca nu e în afara lui Geshe-Michael, ci doar văd poze în mintea mea, imagini. Dar în școlile mai superioare, ea e acolo, e o persoană diferită, dar motivul pentru care eu o văd e pentru că semințele se deschid în mintea mea și mă fac să o văd pe ea ca fiind separată. Nu e că ochii mei iau contact cu ea.
Și tema următoarei mele imagini este că lucrurile care nu există nu se pot atinge. Un ochi existent nu poate atinge vederea existentă prin sine și nu poate atinge pe Rebecca existentă prin sine. Nu poți să ai... Astea sunt exemplu budist clasic a ceva ce e imposibil. E pur cu coarne de cerb. Deci, încearcă să imaginezi două lucruri care nu există, care se ating și ai poza ideală. Ai înțeles ce reprezintă imaginea asta? Următorul verset. Hai să începem cu asta, că e deja dificil. Acum avem 3 elemente în actul lui Geshe-la de a o vedea pe Rebecca. Deci este cel care vede, acțiunea de a vedea și cel văzut. Cel văzut. Hai să le luăm pe rând. Hai să luăm Rebecca, să o luăm pe Rebecca, fără vedere și fără Geshe-la să o vadă. Ea nu poate fi considerată separată pentru că e singură. E puțin șmecherie aici. Uite de Geshe, uite de privit. Hai vorbim doar de Rebecca. Ce relație avem noi aici? Zero. Pentru că ca cineva să aibă o relație trebuie să fie diferit de altcineva. Și o persoană nu poate avea o relație cu ea însăși, pentru că e doar una. Deci, asta e simplă. Eliminăm asta. Ia unul din cele 3 elemente, din văz, cel care vede, privirea și privitul. Ia doar unul din ei. Privitul. Nu poate. Hai să vorbim atunci despre 2 din acestea stând în aceeași cameră, Geshe-la și Rebecca. Atunci, ei nu ar putea fi altceva, nu pot fi altceva dacă sunt unul singur și nu pot fi altceva dacă nu sunt unul și același lucru. Asta e Nagarjuna, da? Dacă nu sunt un lucru, nu pot fi alt lucru, pentru că pentru tine altceva înseamnă în exterior, de la el putere, el însuși, da? Asta trebuie să ținem noi minte. Cumva eu credeam că era mai inteligent să am aici o cireașă, uite, care era sine însăși și diferită în același timp. E greu să găsești o poză. Okay, you're a witness. I do have some self-control. Okay. Next verse. Următorul verset. Sheni shen la tende shen. Shen me fa yang shen mi. Kan la tende kayin pa. Teni dele shen mi te. This is very difficult. Asta e foarte dificil. Hai să o luăm pe rând. Others are others relative to others. Alții sunt diferiți relativ între ei. Alții se definesc prin alții, da? Relativ la alții. Și el vorbește de exemplu clasic a unei vase cu apă și un coș cu haine. Poți să pui mașină și frigider. Hai să luăm asta. Când spui o mașină e diferită de un frigider, diferența este atunci când le observi pe ambele simultan. Nu poți să... O mașină poate fi diferită de frigider doar când vezi și celălalt lucru în aceeași imagine înainte să spui că sunt diferite, da? Dacă nu era nicio mașină, nu puteai să denumești frigiderul că e diferit de ce? Deci trebuie să fie ceva acolo cu care să-l compari. Orice este relativ la altceva nu ar putea fi altceva decât lucrul ăla.
Deci nimic care e diferit de altceva prin comparație nu ar putea fi denumit altceva prin sine. Nimic care e altceva prin comparație, cum e refrigiderul diferit de mașină, nu poate fi denumit diferit doar el însuși. Odată ce intri în dependență, chiar dacă nu vorbești de dependența de semințele mentale, deja intri în discuția de existență de sine. Deja, când vorbești că ceva e altceva, deja ai ieșit din tărâmul existenței de sine. Odată ce intri în comparații, sau că un lucru depinde de altul, e dificil să mai spui că ambele sunt existente prin sine. Nimeni nu e înalt, acolo unde înalt și scund sunt comparați unul de altul. E alt truc aici. În mod obișnuit, ai spune că fetița mică e mai îngustă, e mai mică decât mama sau sora ei. E mai scundă de ai spune că ea e scundă în comparație cu mama ei, da? Așa se zice în mod normal. Dar Nagarjuna zice așa. Dacă mama e înaltă, dacă o denumești, o faci înaltă în comparație cu fetița ei, care e mai mică, dacă doar poți să o denumești înaltă doar în comparație cu fetița ei scundă, atunci chiar poți să vezi că mama este cu adevărat înaltă. Deci când zici cu adevărat, e existentă prin sine, da? Asta e înaltă, nu știu, dar e înaltă comparativ cu fetița ei, atunci da. Dacă e înaltă comparativ cu altceva, atunci ea nu e înaltă prin sine. Unde mergem după acum? Ia să vedem. Dacă o mașină este diferită prin sine de un frigider, în cazul ăsta, ceva ce nu era diferit a devenit diferit. Dacă o mașină e doar mașină relativ la frigider, atunci mașina care era diferită nu e diferită. Acel lucru care nu are pe altceva, ceva ce nu are altceva, deci mama prin sine, doar mama singură, dacă mama era înaltă, fără ca fetița din jurul ei, atunci nu ar fi fost înaltă. Dacă mama era înaltă prin comparație cu fetița, nu era înaltă pentru că nu era înaltă prin sine, ci doar prin comparație cu fetița. Ok. O ceașcă de cafea nu e diferită de o pereche de blugi. Încercam să găsesc o domnișoară care bea cafea și care poartă blugi. Este cafeaua una cu blugii? Nu. Este cafeaua, ceașca de cafea diferită de blugi? Doar dacă blugii sunt acolo. Înseamnă că nu e diferită. Prin sine însăși. Nu e diferită cu adevărat pentru că e diferită doar în comparație. Este ceașca de cafea diferită de blugi? Da. De ce? Pentru că te uiți la ceașca de cafea, nu seamănă cu blugii. Deci acea diferență depinde de altceva și nu e parte din ceașca de cafea. Ok?
Okay. Se aplică și la rasism, Next verse. logica asta. Shani Shenla Yomayin. Shenla Yimpa Yomayin. Shani Yaba Mayina. Shena Ding Yomayin. Shen Yi Shenla Yomayin. Being something other is not A part of fi anything which is altceva not. care nu-i parte din acel Being lucru, other is not part of a fi being other. altceva nu e parte din Being acel other is altceva. not part of A something. fi altceva nu e Shenma Yimba Yomayin. parte Neither din is acel that altceva. other not Și nici acel altceva nu e altceva. Shenyi Yapa Mayina. If there is no other, Dacă nu e altul, which is general otherness, okay? care Otherness as a în concept, general okay? Shenyi e altul ca și is concept, being treated as otherness, okay? aici Otherness. se vorbește de If there's no such conceptul thing de as altul. otherness, Dacă nu e acest concept ca altul, there's no other, atunci other nu există essentially being one and the same altul și altul ca unul și același by lucru, comparison, okay? prin If comparație. there's no otherness Dacă nu by există itself, altul then prin there sine can't be însăși, otherness by atunci comparison. nu pot fi altul prin If there's no comparație. concept of Dacă nu otherness, există then you concept de can't have altul, otherness by comparison. nu poți avea altul prin comparație, pentru că conceptul de altul se aplică altuia prin comparație. Dacă altul prin comparație ar fi real, atunci n-ar fi trebuit comparat cu altceva. Dacă ar fi fost prin sine existent, da? Dacă ceva e ceva doar prin comparație cu altceva, atunci nu e cu adevărat acel lucru, ci are și celălalt parte din definiția lui. Deci ideea de altul e discutabilă. Ideea de altceva diferit e discutabilă. Yeah, got a picture here. Mai avem o poză aici. Are they other or are they the same? Sunt diferiți sau sunt unul și același lucru? Huh? Are they other or are they the same? Sunt unul și același lucru sau sunt diferiți? Huh? It's a duck with a goose and a chicken. Are they other or are they the same? Compared to each other, they're other, but they're all. Comparativ cu unul de altul sunt alții, dar e Is this a greșit picture în of same things or is this final. different things? E o poză de același lucru sau o poză cu lucruri diferite? Depinde cum Yeah, le I thought it compari. was a cute example. Mi s-a părut un exemplu Alright. simpatic. Let's keep going here. Hai să continuăm. Deni dedan tepame. Shenda shenyan cheminji. When you talk about two things making contact, Când is it vorbești de that două one lucruri thing makes care au contact, contact with itself? e că acel lucru poate avea contact cu el însuși? Poate Rebecca avea contact cu ea însăși? Nu. Corect? Vorbim de Michael care vede pe Rebecca. Poate prin sine Rebecca să aibă contact cu Rebecca? Nu. Nu poate. Pentru că una și același lucru. Trebuie să fie diferite ca să aibă contact. Lucrurile care... Un lucru care e însuși nu poate avea contact cu el însuși, da? Un lucru care e diferit de el poate avea contact cu acel lucru. Deci Rebecca nu se poate contacta pe sine însăși, dar nici pe Geshe-la nu poate avea contact care e diferit de ea. De ce? Dacă erau diferite, nu putea avea cu adevărat contact, pentru că nu e un punct de conexiune, pentru că în acel punct ele ar fi unul și același lucru. Ca să fii complet diferit unul de altul înseamnă să nu ai deloc contact niciodată. Dacă există un punct de contact, undeva se suprapun cei doi și acolo sunt unul și același lucru. Deci nu e posibil pentru mine ca să fac contact cu Rebecca. Noi credem așa, dar de fapt e sămânța care se deschide și cele două lucruri fizice nu se pot atinge. Imposibil. În matematică e posibil, pentru că în matematică punctul e teoretic, e doar o idee. Nu e lungimea acelui punct, dar în realitate punctul ar trebui să aibă o lățime, o lungime și în momentul ăla
ar fi un fel de, nu știu, milimetru care se suprapune, dar dacă e jumătate din milimetru, oare mai e contact? Deci o iei la infinit, o duci logica asta. Următorul verset. Te shimba means touching. The shimba, right? Tim ing. Touching. Atingerea și a fi în actul de a atinge, cel care atinge și cel care e atins nu există. Asta e ceea ce propune Nagarjuna. Îmi place explicația lui Choni Lama. Nu o să intru aici în explicația lui că să ne ia 20 de ani, dar în cazul ăsta e foarte simpatică. Hai să citim din Choni Lama. Dacă lucrurile au contact prin ele însele, contact de la sine, dacă două lucruri au contact, oare orice parte din cele două lucruri au contact sau e doar o singură părticică? Iată, din nou. Dacă Geshe-la ia contact cu Rebecca, ar fi că orice parte din Geshe-la ia contact cu Rebecca sau doar o parte din Geshe-la ia contact cu Rebecca? Care din ele? A doua. Pentru că dacă toate părțile din mine iau contact cu toate părțile de ei, eu aș fi în interiorul corpului ei, am fi unul și același. Da? Deci, e natural să spui că Geshe-la, dacă faci vreodată contact cu Rebecca, cu cotul, să zicem, e doar vârful cotului care ia contact cu vârful cotului ei. Dacă e ca fiecare parte din Geshe-la ia contact cu orice parte din părțile Rebecca, ei ar fi inseparabili. Ar fi amestecat și inseparabil. Dar dacă e doar o parte care atinge partea din Rebecca, dacă zici că e doar o parte din Geshe-la care ia contact cu o parte din Rebecca, atunci ideea de contact este distrusă. De ce? Pentru că atunci ar trebui să existe un punct unde ei ar fi unul și același lucru. Ar trebui o parte din Michael să fie parte din Rebecca dacă era contact. Și atunci nu ar fi doi oameni diferiți care au contact. Și el clarifică textul sursă zicând că prima parte e ok, atingerea, și autorul este cel atins. Deci atingătorul nu există prin sine, că dacă ar fi existat, nu s-ar fi putut atinge. Și partea care îmi place mie aici, în timp ce vă citesc din Choni Lama, e ultima lui afirmație, care e foarte ajutătoare, pentru că avem nevoie de ajutor. Uite ce. Nagarjuna, care este examinarea ta? Care e poziția ta, Nagarjuna? Adică ai fost de mii de ori ce-ai greșit. Da, poți să ne spui care e poziția ta pe care el nu o afirmă. Nu e obiceiul lui de a spune. Dar Choni Lama îi pune cuvinte în gura lui. Nominal, adică doar prin cuvinte, o mamă își poate atinge copilul, focul poate atinge lemnul de foc și poți amesteca lapte și apa împreună. Imaginea de a amesteca apei și cu laptele e faimoasă în budism. Știți de ce? A divide realitatea supremă de cea relativă. Și ei zic așa, că există o tradiție în Asia străveche că dacă amesteci apa și laptele și o oferi unei gâște, ele pot bea laptele și lasă apa. Deci
Zice că asta e mai ușor decât să extragi vacuitatea din realitatea supremă. Deci poți să amesteci apa cu laptele, poate focul să ardă un lemn, poate mama să-și atingă copilul. Noi spunem așa că dacă există este un punct de contact și noi zicem, și acum zice Nagarjuna, da, dar doar nominal, doar prin cuvinte. Ce înseamnă doar prin cuvinte? Nu înseamnă cuvinte în sine, ci imagini mentale reprezintă. Deci, în imagini, da. Imaginile se pot atinge, dar în exterior nu se ating niciodată. Acum, el bagă concluzia finală, Choni Lama. Vrei să înțelegi cum fac contact, cum iau contact? Dacă sap cu adevărat, adică nu vei găsi niciodată. Dacă doar te relaxezi și dai mâna cu Rebecca, da, e ok, e bine, ai atins-o, las-o așa. Cum se cheamă asta? Nu săpa mai mult. Vrei să-i dai cu mâna cu ea? Da, dă. Faceți contact. Dar, dacă vrei cu adevărat să sapi în ideea asta, nu veți atinge niciodată mâinile, astfel că contractul nu se încheie. Deci dacă sap cu adevărat, matak macepa, înseamnă că dacă doar mergi prin viața de zi cu zi, îți faci mantrele, cineva i-a ajutat, e ok. Nu săpa mai mult de atât. Dar dacă sap cu adevărat, mantra nu atinge niciodată cancerul. Deci ce se întâmplă cu adevărat? Dacă pui întrebarea dincolo de imagini, dacă stai în zona imaginilor, e ok, are sens. Dar dacă încerci să explici fără imagini mentale, mantra nu poate funcționa. Ok. Am finalizat și capitolul ăsta despre samsarga. A se aduna împreună, a face contact. Poți face contact cu alte lucruri, dar doar se întâmplă prin imaginile mentale și nu cu adevărat în exterior. Și imaginea care o am aici, pe final, e o intersecție. E posibil ca cumva Geshe-la să se intersecteze cu Rebecca? Da. Dacă nu privești în profunzime. Ok, ne vedem în capitolul următor.